însă. Taxidis trimite în careu, Aieti cu capul, resping ploieștenii. Un șut, avea bunul și gol! Gol pentru CFR, minutul 12. Da, i-a cam dat mâinile peste cap lui Zima. Și atât, în urma unei faze fixe, Durel a avut, apropo de sistem de joc și de invenții. Andreea Mandorlin a renunțat între timp la acel sistem cu trei fundași centrali. De aici a rezultat urcarea lui Avunu, ceva mai aproape de atacanți, un 4-3-1-2 și iată, din acest motiv Avunu, stând pe recuperare, reușește să șuteze un jucător care a fost convocat la echipa națională, n-a bifat însă niciun minut. Hai să vedem dacă Zima are vreo vină aici. Mingea n-a fost deviată, dar cred că a văzut-o cam târziu. Cred că aici e problema portarului de la Petrolul. Început perfect pentru CFR. Da, parcă a venit de nicăieri acest gol, pentru că Petrolul nu începuse deloc rău această partidă. Iată însă o fază fixă la care inițial mi s-a părut că la lovitura de cap a lui Aieti, mingea... Nu, a atins pe cineva în braț, nu? Da, așa mi s-a părut și mie, dar cred că a venit din Muhar. Cred că distanța a fost puțin cam mică. Poate vom revedea acea fază. Posibil, chiar dacă n-ar fi